Salutare băieți și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Îmi cer scuze că n-am mai postat, că am stat 3 săptămâni fără internet. Da, bine că am revenit. N-am mai postat de 3 săptămâni sau o lună. Ne-am achiziționat un nou... Avem câteva achiziții noi. Avem acest case 7250, case Magnum. Avem acest Steyr sau Steyr 4145 Profi. Semănătoare de porumb. Semănătoare de cartofi. Semănătoare de păioasi. Combină de recoltată cartofi. Mai avem încă un nou tractor, un JCB Fast Track și un combinator de la Amazon. O nouă combină. Am vândut clasul din păcate. Steyr-ul, cum v-am spus. Case-ul. Și fendul. Duițul deja îl știți. Clasul deja îl știți. Mă scuzați. Avem... Vreau să spun că am case-ul, că ăsta e Valtra. Maximul îl știți. New Hollandul știți. Avem și un nou met, dar metul ăla mare l-am vândut. John Deere-ul știți. John Deere-ul mare îl știți. Și cam atât. Cam atât. Nu uitați să dați like, share și subscribe și desigur ne vedem data viitoare. Pa!